Numele meu este Mariusiancu și astăzi vom reacționa la cele mai creepy întâmplări 100% adevărate povestite de către babysitteri. Băieți și fete, înainte să înceapă videoclipul acesta, am o întrebare foarte importantă pentru voi. Ce vi se pare mai creepy? Poveștile cu clovni sau poveștile cu babysitter, fraților? Pentru că, sincer să vă spun, ideea asta de babysitter luat de pe net sau poate babysitterul se duce la ceva casă ciudată, la ceva oameni ciudați, mie mi se pare foarte horror. Adică eu aș avea tupeu să zic că poveștile astea cu babysitteri sunt mai creepy decât poveștile cu clovni și cu tot felul de ciudați de-ăștia. Nu știu, mie îmi dau așa un sentiment mult mai horror pentru că știu că sunt 100% reale și tocmai la asta vom reacționa și astăzi, băieți și fete. Vom reacționa la două povești de la niște babysitter. Nu știu exact care-i treaba, dacă babysitterul e la rău sau dacă babysitterul e la bun. Urmează să aflăm, însă sunt niște chestii foarte ciudate. Vreau să vă spun, fraților, că eu în viața mea nu aș fi babysitter, da, pentru că, băi, te duci în casa unui om și dormi acolo, un om de care n-ai auzit niciodată, frate, e horror rău de tot, sau să chem un babysitter, bro, n-aș face chestia asta numai dacă e un prieten de-al meu sau cineva foarte de încredere, așa să intri pe site, pe net și să intri pe ceva site și să zici, tu, vino să dormi cu copiii mei în casă, bro, e ciudat rău de tot, în fine. Hai să vedem care e treaba, story 1. Let's go, asta e prima poveste. Avem foarte multe povești, în episodul acesta vom reacționa la două. Dacă vă place, facem și partea a doua. When I turned 16, I had trouble deciding on what job to get. Oh my god, băi și fete, este o poveste cu o persoană de 16 ani care face babysitting, nu? A zis că când am făcut 16 ani, mă gândeam ce job să-mi iau. Ai ales jobul prost. I really wasn't excited to work at the typical fast food or retail job, but at that age, there weren't many options. Ok, deci că nu voia să lucreze la fast food sau la ceva magazin, nu sora mea sau frate meu. Ai ales să te faci babysitter, să te omoare oamenii aia, bravo. I had done babysitting before, but only for my parents' friends. My mom suggested I should try to do it as a part-time job for other people as well. Ok, deci vrea să se facă babysitter, ci că am mai făcut-o și maică i-a sugerat să fac asta. I took her advice. There was a local babysitting company in my town that helped both babysitters find work and parents find babysitters. Ok, băi și vedeți, și că era o companie de astea de intermediari unde ajutau ăștia oamenii care făceau babysitting să își găsească job și părinții să caute babysitteri. I had an interview and they approved me to start working there. A avut un interviu și l-a luat. Because I didn't know enough people personally to make enough money. I worked there for 2 months, and the only downside was that I almost always babysit for a different family. Ok, și acolo a lucrat timp de 2 luni și că singura chestie nașpa era că întotdeauna făcea babysitting pentru o familie diferită. Bă, asta e ciudat, frăților, adică în general dacă ai un babysitter și merge treaba, îl ții pe ăla toată viața, până când crește copilul și nu mai ai nevoie. Mostly it was just parents going away for a special night or something. Erau gen părinți care plecau pentru o noapte specială. So they didn't have recurring work for me. I finally had one of the previous parents book another appointment with me. It was a single dad who took care of his daughter, Alyssa. Ok, și că singura persoană, fraților, care i-a mai dat book odată, adică care, să zicem așa, mai vrut să fie încă o dată fata asta babysitter la copilul lui, a fost ceva tată care era singur, gen, și o creștea pe fica lui numită Alyssa. All I remembered about him was that he didn't talk much. Și că și tot ce-și aducea aminte despre el era că băiatul ăsta nu prea vorbea. He had the next appointment scheduled from 6 to 10. Și că de la ora 6 la 10. Bă, ce... Mamă, deci noapte ești de bun, de la 6 la 10. 6 o'clock, I pulled into his driveway and knocked on his door. Bun, și la ora 6 s-a dus la el acasă și a bătut la ușă. He opened the door and gestured for me to come in. A deschis ușa și a făcut semn să intre înăuntru. I stepped inside and Alyssa came from around the corner to say hi. Și a venit și Alyssa și mi-a zis, hi, salut. Then the dad told me very specific, unusual instructions for the night. Și după mi-a dat ceva instrucțiuni. Bă, stați puțin, fraților, era de la 6 la 10 dimineața sau de la 6 la 10, gen, adică 4 ore, sau era 16 ore? He said he would be back at exactly 10 p.m. but that I needed to leave a few minutes before that. Ok, și a dat ceva instrucțiuni ciudate. Bun, deci era până la 10 p.m., era 4 ore. Și a zis că o să vin exact la ora 10, dar tu să pleci cu câteva minute înainte. What? I simply nodded and said okay. No, am zis, ok. Problem. But after he left, I thought about it more.
It was a bizarre request. Era o chestie ciudată. Bă, dar cine știe, fraților? Poate... Voiam să zic că poate omul avea o amantă. Dar ce amantă dacă n-are nici soție? Bro, cum să ai amantă dacă n-ai soție? And I didn't know why he would be so strict about that. Și nu și-a dat, gen, s-a gândit, bă, de ce e așa de ciudat? Over the time I babysat Alyssa, we did all the usual things. We played a few games, watched some of her favorite shows, and ate a small dinner. Bun, deci ideea e că după s-a apucat să stea cu fata aia, ci că s-au jucat niște jocuri, s-au uitat la televizor, au mâncat cina, chestii normale. She took a quick nap on the couch, and I decided to walk around the house. Și că și la un moment dat, fetița asta a dormit și că persoana respectivă, care nu știu dacă e fată sau băiat, că încă nu s-a precizat, s-a dus pe lângă casă. Not to be creepy or anything. Și în casă. But just to make sure everything was normal. Dar voia să fie sigur că totul e ok. The dad left me with a bad feeling, so it made me feel better to see that the house was normal. Bun, deci că i-a dat un sentiment foarte, foarte ciudat tatăl ăsta. Așa că voia să vadă dacă totul e ok. But thinking about it more, I didn't feel comfortable leaving the house before he got home. It didn't feel right, and he made it out to be a little bit creepy. Deci că s-a gândit că, mamă, deci te rog eu, persoana asta, mamă, să prefați-o că a plecat. A zis că nu voia să plece, gen, o fi că o lăsat pe amică singură și se simțea ciudat, dar nu știu ce să zic. Come a few minutes before 10, I took Alyssa upstairs and got her ready for bed. Then waited on the couch downstairs for the dad to come home. Mamă, ok, băi, și fete, deși că s-a făcut ora 10, a adus-o pe, gen, imediat se făcea ora 10, a adus-o pe Alisa sus și nu pleca, stătea pe canapea. I knew he would probably give me a look or ask why I was still home, but I was sure that he would understand if I explained myself. Ok, deci ideea e că știa că probabil nu o să-i placă, dar ea voia să facă asta, persoana asta, bro. I kept track of the time on my phone, and at exactly 10, I watched out the window at the driveway for him to come home. La ora 10 fix s-a uitat pe fereastră să vadă dacă vine sau nu. A few minutes passed and he still hadn't shown up. Hopa, au trecut câteva minute și dai că sunt că n-a venit. Then another 5 minutes. Au mai trecut încă 5 minute Still hadn't come home. și încă n-a venit. This was only strange because he had been so clear about being home at exactly. Ok, bun, chestia asta, față în general, nu e ciudată, întârzi omul 10 minute, dar e ciudată în situația asta că l-a zis, băi, la ora 10 o să fiu acolo, 10 fix. Gen, mai și zici cu tonul ăsta și că bagi asta, știi, adică e ciudat, fix tu întârzi. And even wanted me to leave early. I was glad I stayed at this point. Ce că și se simțea bine că a stat. Because leaving Alyssa alone for more than a few minutes like he said would not have been safe. Once 20 minutes came and went, I tried to call him. Au trecut 20 de minute și a încercat să-l sune. The phone rang for a while, then he answered. Și după a răspuns. Hey, I just wanted to check in and make sure everything was okay. I'm still here waiting for you to come home. Ok, și l-a sunat pe ăsta și a zis, hei, te-am sunat doar să văd dacă totul este ok și să văd dacă treaba e ok, eu încă n-am plecat, te aștept. I said. Am zis. There was a long pause. A fost o pauză foarte lungă. I told you to leave before 10. Please, go home now. Ok, mamă, stați puțin, mamă, și devine ciudat. Și taică-sul i-a zis, ți-am zis să pleci înainte de 10. Te rog, du-te acasă acum. Bro, de ce mă rogi să-ți las copilul singur, bro? Persoana asta zice, băi, nu vreau să o las pe fita singură noaptea și la ce nu, las-o. Bro. I didn't know how to respond, but then he added on. I'm waiting for you to leave. Aștept să pleci. Bro, cum adică așteaptă să pleci? Și că aștept să pleci. Bro, fică era de la Diana, a venit, așteaptă afară. I let out a shaky, okay. Ok. Then hung up. Și după a închis. Things were getting really creepy now. Ok, se simțea foarte I was creepy. not comfortable being in the house. Hai, Even pleacă. less comfortable with leaving Alyssa alone in the house. Băi, deci nu vine să cred că nu pleacă. Băi, ce-oi fi, sora mea, frate meu, pleacă. I decided to call the police. A sunat la poliție. Ma! Ok, am uitat că nu e un film horror și că aici oamenii chiar fac decizii bune. Bravo! I had no contact with the dad during the 10 minutes I waited for the police to come. But almost as soon as they arrived, the dad pulled into the driveway as well. Când a venit poliția, a venit și taică-su. Explained myself and everything strange that was going on. Și că și-a explicat la poliție totul. But the dad denied ever telling me to leave before he got home. Mamă, fraților, și taică-su s-a dus la poliție și a zis că
Ești nebună, eu nu ți-am zis chestia asta. Mă, oare ce voia să facă taică-su, frate, ești nebun? Dacă minte în fața polițiștilor. Or that he was waiting for me to leave. He claimed he was just running late and that over our phone call he told me that he'd be home in a few minutes. Și că și-a zis că în acel apel telefonic pe care l-am avut i-am zis doar că o să ajung, o să întârzi puțin, doar atât. Bro, mamă, oare ce ascundea nenorocitul ăsta? He allowed them to look around, but nothing came up. Nothing else happened. Nu s-a întâmplat nimica. Bro. They told me that even if I did have proof of what he'd said, they really couldn't charge him with anything unless it was linked to something else. Și că și dacă gen fata sau, nu zic fata, n-a băi și fete, fata asta le-a zis, băi, nu prea avem ce să-i facem. Și dacă ne arăți dovada că el ți-a zis chestia asta, poate să zică ce vrea, nu e o infracțiune. Doar e ceva ciudat. Mamă, dar oare ce voia să facă ăsta, bro? Mamă. Bă, de ce a vrut să ascundă toate chestiile astea, mamă, băi și fete, băi, ciudat, bro. De ce a vrut să minte despre tot? De ce a făcut toate chestiile astea pe bune? Ciudat. Următoarea poveste, bun. Povestea a doi, băi și fete, holy și mamă, deci prima chiar a fost nebună. De Alex, nu. Alex, nu. Mamă, deci ăsta e un băiat și primul ce a fost? Sieda, asta a fost fată. De ce? Ăsta e un băiat. I worked for a few different sites before I settled for Sitter City. This specific babysitting site allowed me to work the random hours that I wanted and not have to worry about being able to babysit on a set schedule every week. Ok, deși că persoana respectivă, facea băiatul ăsta, făcea babysitting așa, part-time și a lucrat pe mai multe site-uri de-astea de intermediare, cum era și ăla de dinainte, până a ajuns la site-ul care se numea Sitter City și a plăcut site-ul ăsta pentru că putea să lucreze la ce ore voia el, cum voia el, știi, n-avea obligații. On a Saturday morning, I got a job from a family requesting me to babysit their 2 kids from 8 p.m. to 1 a.m. Ok, și într-o sâmbătă de dimineață a primit o ofertă de la ceva familie să aibă grijă de cei 2 copii de la ora 8 până la ora 1 dimineața. I worked mid-shift at my regular job that day, so this still worked for my schedule. Mamă, deci băiatul ăsta era pe hustle, face că era pe tura de zi la jobul lui și venea și după îi făcea și babysit aici. Bravo, frățioară, bravo. Also, these late night jobs are always the best because the kids usually go to bed between 9 and 10, so I'm left to just relax until the parents get home. Ok, și a zis că în general aceste joburi sunt, bă, față până la urmă, da, e foarte tare să fii babysitter de la ora gen la ore de-astea târzii, că, cum a zis și băiatul ăsta, copiii se duc la culcare și nu știu ce. Dar se pare că pentru el n-a ieșit așa de bine, având în vedere că e într-un videoclip cu cele mai creepy întâmplări. I accepted the job, and that night I drove over and met the parents 10 minutes early. Cu 10 minute înainte a ajuns acolo, în acea noapte. They introduced the kids, who were both very young boys. Erau 2 copii, doi băiețași, 5 and 6 years old. 5 și 6 ani. They told me to just make sure that they were in bed by 9:30. Și că și-au zis, bă, să te asiguri că la ora 9:30 ăștia se culcă. Then they left. Și după au plecat. The 2 boys were both pretty shy and watched cartoons for most of the time. Și că ăștia copii erau, fraților, vă dați seama, erau destul de rușinați și se uitau la desene. I'd say half of the kids I meet are just like this though. Și că jumate din copiii pe care am mai întâlnit sunt la fel. At 9:30, I turned off the TV and got them in bed without any problems. La ora 9:30 s-au dus la culcare fără nicio problemă. Deci, frate, se pare că totul merge perfect, dar se pare că nu chiar atât de perfect. Then went downstairs and sat on the couch. I had 3.5 hours to myself before the parents got back. I brought headphones to prepare for this and put them in and started watching YouTube on my phone. Ok, bun, deci că s-a pregătit pentru asta și a pus căștile și s-a uitat pe YouTube. Mai avea 3 ore până când veneau ăia înapoi acasă. I was tired, so I needed something to keep me busy so that I wouldn't fall asleep. Like I said, these late jobs are the best because it doesn't feel like you're even babysitting, but the hardest part of it is not falling asleep. Ok, deci că cea mai grea parte din toate joburile astea de noapte de babysitting este să nu adormi. By 11, I was really pushing myself to keep my eyes open. Watching videos. Era ora 11. Mamă, că a dormit, băi și fete. Mama, era ora 11 și că se chinuia să țină ochii deschiși. Frățiorul, bagă o cafea. My phone was starting to make me even more sleepy, so I put my phone down and got up. I walked into the kitchen to pour myself a cup of water
then stood by the table while I sipped on it, Ok, deci că și-a pus niște apă. Bă, bagă-ți o cafea. hoping to wake myself up some more. Then I heard a voice. It was one of the boys upstairs calling for me. A auzit o voce, zicea un copil de sus. I put my water down and walked quickly up the stairs and into his room. Ok, și s-a dus în camera copilului. Și că unul dintre băieți l-a chemat. It was the older of the two. Era ăla mai mare, de 6 ani. He was sitting up in his bed and looked really scared. You okay? I asked, sitting L-a întrebat dacă e ok. Și că era foarte speriat. Bă, asta n-a, acum o să zic că e un monstru sub pat, se mai on întâmplă. the edge of his bed. He said in between his cries that he heard someone walking outside his room. I told him that it was okay and that nobody else was here. Then Au zis că au auzit pe cineva cum merge pe lângă camera took him lui. back in. The Vezi că other tot e boy was ok. in bed on the other side of the room, sleeping still, so I backed out of the room and closed the door quietly. I stuck my head into each of the rooms upstairs, making sure they were empty. Deci gândiți-vă că ăștia erau la etaj și ăsta a zis că bă, am auzit pe cineva cum mergea pe holul de sus de la etaj. Ăsta, după s-a uitat în fiecare cameră de la etaj să vadă sigur că nu-i Then nimeni. went back downstairs. După s-a dus jos. I was sure the boy just had a nightmare. 100% a avut un coșmar, spuse el, care e într-un videoclip cu povești horror. I got my cup of water and sat on the couch again. I was more awake now, so I guess that was a good thing. Ok, deci că s-a bucurat că, bă, acum măcar era treaz. But then I heard it. După a auzit și el, se pare că al mic n-a avut ceva. Someone walking through the hallway upstairs. A auzit pe cineva care mergea sus pe scări. Mamă, dar ce faci în situația asta, frate? Lași copii? Eu i-aș lăsa. Fără supărare face, adică acum Marius, n-ai suflet. Băi, sunt frații mei, dacă eu era 12 noaptea și am 2 copii sus și au pe cineva sus, am plecat din casă și am țipat. Îmi pare rău, fă ce vrei cu ei, nu sunt salvator. Probabil sunt plătit 20 de lei pe oră, mă lași în pace, aia a fost. RIP. It sounded slow and careful, like they were trying to be quiet. Mamă, și suna așa, mergea încet. I was terrified. Era I had to keep terifiat. the boys safe. Mamă, trebuia să-i țină pe băieți în siguranță. Fugi, frățiorul, fără supărare. Ran upstairs, but nobody was in the hallway. Mamă, s-a dus sus și nu era nimeni acolo. Then I opened the boys' room, and both of them were still asleep. I checked each of the rooms again, then went back downstairs. Mamă, bă, dar băiatul ăsta avea curaj și că s-a dus. Mamă, bă, o fiică se ascundea undeva, fraților. O fiică se ascundea sub patul lui copii sau ceva de genul, și că a intrat în camera copiilor, aia dormeau, s-a dus în alte camere, nu era nimeni, pe atunci ce e o fantomă? I was tired and figured my mind was playing tricks on me. This time I took my phone out to keep me busy. Maybe a minute passed, when suddenly there were footsteps sprinting down the hallway upstairs. I ran upstairs, seeing nobody again. Bă, iar a auzit, peste un minut face, iar a auzit cineva cum aleargă sus. Iar s-a dus sus, nu era nimeni, bă. But this time, when I opened the boys' room, they were both sitting up in bed, looking terrified. Mamă, și a deschis, mamă, zici că e Five Nights at Freddy's, frăților, ci că de data aceasta când am deschis ușa la camera copiilor, erau amândoi trei și erau terifiați. I got both of them downstairs and into my car outside. Bun, a ieșit cu amândoi, s-a dus în mașina lui, I locked the car doors, then called the police. a sunat la poliție și a închis mașina. Bravo, mă, bă, frate, se vede că nu e un film horror, se vede că oamenii în viața reală mai gândesc. And the parents. Both of the boys said they heard running footsteps outside their door, so I knew I wasn't just hearing things. Și că știa că nu e el, că și copiii auzeau. When police came, they searched everywhere, but found no one. N-a găsit pe nimeni, bă, They voi și didn't fete, even da. find any signs of someone ever having broken in or staying Bro, anywhere dar inside. what, man? Bă, față, care e explicația, bro? Adică n-are cum să fi fost ceva halucinant. Că toți au auzit. Ce, sunt toți halucinanți? I don't Bro. know who or what we heard. Ci că nu știm pe cine sau ce am I auzit. know there was someone else upstairs. Dar știu că era cineva acolo. Needless to say, I never went back to their house to babysit. Și nu s-a mai dus înapoi la casa aia. Bă, băi și fete, aici se termină episodul. Scrieți la comentarii. Bă, oare care e explicația la povestea asta? Ci că nici măcar n-am găsit vreun semn că a intrat cineva în casă sau nu. Ciudat rău de tot. Scrieți la comentarii, băi și fete, dacă aveți voi vreo explicație.